to the qualifying draw. We're going to make the qualifying draw first of Concorde IASI Open 2021. So first thing, we're going to do the quali draw. So as you know, the first four cities, they have their own position, their own spot on the draw. So I'm going to put them in their position, quali single. Seat number one is Ignatic, number two is Sekits, number three is Martineau, and number four is Bobrov. Okay, now this is 5, 6, 7, and 8. So without touching the chips, you just point one chips and I take it. Okay, this one. Okay, so first one is number 7, Gauthier, normally in the last round with Ignatic, but for that they have to win a match. This one. This is 6, so González. Okay, next. This one. This is 5. Poliak. And the last one, simple. This is 8, which is Persico. Okay, and now the rest all together. Okay, so now the one you take is gonna play tomorrow against Ignatic. This one. Okay, so I just put it here, 15. So this is Coman, Ignatic Coman. Okay, so one more, this one. Yeah. This is 10 to play Gauthier, Lazarov. Okay, one more, this one. This is 11. Sek is playing Eiserik. One more, this one. This is 16. Onofre playing Alejandro González. And now, last four matches. Now to play against Martino. This one. 14. Danku. Okay, now to play against Poliak. This one. This is 9. Who is Jekan? Now against Bobrov, this one, which is 12, and the last one is 13, Tomescu to play Persico. Okay, so we save the matches, we generate the matches, and then I will print the draw later. Yeah. So just 1 second, just to take the right order when I go there, even if it's there. Now I can move this. So I think 6, 7, 8. And now here we have 1, 2, 3, 4. Okay, so now we're gonna start with the main draw. So the main draw, we had a withdrawal last night, so now we have an alternate, who is Hernán Casanova. You need to take the mic. Oh yes. Okay. Sorry. So we go with the main draw. So we have an alternate who is Casanova. He preserved his eligibility to be main draw. So we're gonna start with the seeded players again. So seed number one is Hugo Gaston on the top part of the draw. Seed number two is Enzo Cuoco. Okay, and now let's go with 3 and 4. So the first one will go on line 9, normally in semis with the seed number 1, so I don't care. This one, okay, so this is 4 and this is 3. So 4 is Meli Jenny on line number 9, and 3 Muller on line number 24. Okay, so I will put this here. Now 5, 6, 7 and 8, we have to do the same thing. Okay, so just point one. This one, normally in quarterfinal with seed number 1. This is 6, which is Marius Copil. 1 second. Okay, so one more. This one, 8, which is Kuzmanov. Next one. This one, 7 and 5. So 7, who is Jean-Pierre.
and 5 collar. Okay, and now from top to bottom, 1 second, I have to put the rest of the chips. We should have here 24. Four, correct. So I move everything, but if you're gonna take from different places, this is up to you. Mm-hmm. I don't care. So we have here the numbers. And now, the first chip is gonna play seed number one, you or Gaston. So any of you. I'm gonna separate a little bit just to be sure you point. I take the right one. Okay, I think this is okay. Okay, this one. Okay, so this is number 20, who is Fatik. So Gaston Fatik. So new match. This one, who is 22. 22, who is Pekotic against this one. 16, who is Ortega Olmedo. Okay, so new match. This one. 12, who is Adukovic to play against this one. 26, who is Cretu. And now to play Copil. Yeah. Yes, you? Okay. 29 quali. So now easy to schedule Copil on Tuesday. Qualifier. Okay. So we start with another session, so we start there. Now it's to play against Meli Jenny. This one? Yeah. 15, who is Sisling. Okay, now new match. This one. This is 27, if I'm not wrong. No, this is not quali, this is a wild card. Palossi to play against this one. Yep. 28, qualifier. No, Donati is the last one. Okay, now new match. This one. Yep. 23 is Sanchez Izquierdo to play against this one. 25, who is Lionel. And now to play Kuzmanov. This one. 10. 1 second. So Kuzmanov Kirsten. Okay. Now we go with the last two. Now to play Maxime Jambier. This one. This is 13. Ben Chetri. Ole. Two French guys. Okay. New match. This one, 24, who is Casanova to play against. This one, 14, who is Serdarusic. Okay. Yeah. This one, this is 9. So 9 is Gavasvili to play. This one. 17, Midler. Okay, and now to play against Muller. This one. 19, who is Andreev. Okay, so now the last 60s. Now to play Kolar. This one. 30, who is Quali. Okay, now new match. This one. This is 21, Dugas to play against this one. Quali, good for him because he wanted to play Tuesday. New match. This one. 31, Quali. So now, 11 or 18. So, Janu, you play your qualifier or Quaco? Yeah. Who take it? Okay. So this is for where? This is to play qualifier. No, you
the more you think, the worse you're gonna make it. This one? 18. Okay, Gianu, and the last one is 11, Bonadio Quaco. Save and generate matches. Okay, so I'm gonna take the photo and then I will print everything there. Thank you very much for your help. Yes, yeah, sure. Da, da, chiar da, după cum ați putut vedea, a fost pe ultima 100 de metri, ajunsesem să joc ori cu qualifier, ori cu favoritul 2 și am tras bine, 50% șanse am avut, dar, na, șanse bune, șanse bune, oricum aici am impresia că toți românii pot juca bine, indiferent cu cine picăm, sper să fac un meci bun cu oricine a juca. Da, și pentru mine va fi un meci interesant cu un adversar pe care îl cunosc. E de aceeași vârstă cu mine și abia aștept să-l întâlnesc. Dobre, ce părere aveți despre adversarii tuturor românilor? Comparând cu ediția de anul trecut, turneul este din punct de vedere al clasamentului mult mai slab, deci cu șanse sporite pentru jucătorii noi să facă multe puncte. L-ați avut mai devreme pe Filip, care anul trecut a intrat datorită unui wildcard și acum a intrat pe baza clasamentului pentru faptul că a jucat mult mai bine în acest an și a făcut multe puncte. De asemenea, Cezar a trecut anul trecut un tur cu un jucător bun, anul acesta are șanse mai mari. Deci, până la urmă, scopul acestui turneu este ca jucătorii români să facă multe puncte și sperăm că anul acesta vor face mai multe ca anul trecut și pe baza clasamentului celor intrați au această șansă. Asta a fost ideea de început a turneului, să oferim șansa jucătorilor români să aibă acces la un turneu de această categorie, pe baza unor wildcard-uri sau acces direct pe tablou, cum este cazul ediției a doua. Ne bucură acest lucru și sper să văd jucători români în fazele superioare ale turneului. Mulțumesc! Eu sper să fie un avantaj pentru jucători, mai ales că anul acesta, datorită legislației, avem posibilitatea să ocupăm 50% din capacitate. Te avantajează, te deranjează? Mă avantajează, bineînțeles, pe cine nu. Când joci cu public acasă, joci mult mai bine, nu renunți niciodată la niciun punct, nu vrei să dezamăgești pe nimeni, vrei să arăți că joci aici și ai venit aici să dai tot ce e mai bun din tine și... Sper să vină un număr cât mai mare să ne susțină. Sunt convins că suporterii mă vor ajuta și acest lucru se va vedea și în evoluția mea de pe teren. Cum ți se pare toată această muncă de fost de organizator, acest turneu cum este el făcut, comparativ cu ce ai văzut? Că deja sunteți jucători de circuit, călătoriți, ați fost cam peste tot. Cum vi se pare acest turneu comparativ cu alte turnee? Anul trecut am rămas plăcut surprins de organizarea acestui turneu. Noi ca și români ne-am simțit foarte bine, am avut parte de condiții foarte bune și țin să le mulțumesc organizatorilor pentru timpul pe care l-au petrecut construind acest turneu. Sunt norocos că am ocazia să joc aici și desigur îmi doresc să fac un rezultat bun. Da, consider că organizarea este perfectă, turneul nu are absolut nicio bubă, tot ce vrei ți se dă sau încearcă să ți se dea, de la terenuri care sunt impecabile, la mingi, la prosoape, la copii de mingi, la arbitri, toată lumea își face jobul la perfecțiune și vreau să le mulțumesc celor care organizează acest turneu, pentru că e greu să organizezi turneu acum, acum sunt mai multe decât erau la prima ediție, dar totuși faptul că organizăm așa turneu mare în România ne ajută să facem pasul către nivelul următor și știm cu toții că e, fără turneu în țara ta e greu să reușești. Good boys, nice job. Ai ieșit bine?